Și gata, când sunteți pregătit, vă mai întreb încă o dată, cine sunteți? Mă numesc Constantin Rotari, alias Costel Rotari. Sunt pensionar, sunt locuitor al orașului Câmpul Lung moldovenesc de vreo 40 de ani. Sunt pasionat de drumeții, iar în drumețiile mele sunt pasionat și de fotografie. Este aparatul de care nu mă despart oriunde aș pleca. M-am apucat de fotografie prin 1967-68, nu mai știu exact, fiind licean. Mi-am cumpărat un aparat de fotografiat Smena 6, făceam fotografii la colegi sau făceam fotografii prin excursiile care le făceam în acea perioadă. După terminarea liceului a urmat o pauză mai lungă până s-au născut copiii, cărora le-am făcut fotografii când erau micuți, apoi iarăși o perioadă destul de lungă și m-am reapucat de fotografie prin anii 2000, când doream să fac un album cu fotografii cu ciuperci, iar fiica-mea, care a terminat horticultura, să facă partea scrisă. Nu ies în mod special la fotografiat. De cel mai multe ori asociez cu drumețiile montane. Dar au fost și zile când am mers special să fotografiem și tocmai atunci s-a întâmplat să nu avem lumina cea mai potrivită, să apară nori, să apară o ploaie de dimineață, dar o zi, să spunem o zi obișnuită, este cu o trezire la o oră foarte matinală, mai ales dacă, vedeți, sunt fotografii făcute în Munții Rotni. Ca să ajungi la un răsărit în Munții Rotni, trebuie să pleci la ora 2 de aici, dacă e vorba de luna iunie, ca să ajungi undeva în vârful Gărgălăului, unde am fost și eu. O zi neobișnuită la fotografiat. Este o zi în care am mers împreună cu prietenul Dumitru Titei Vlădeanu să fotografiem cocoșul de munte. Un cocoș foarte obraznic, care s-a apropiat de mine cât să-mi desfacă și returile la pantofi. Titi s-a distrat pe tema asta și el a fotografiat, a filmat. Eu stam și mă uitam la papucii mei să văd dacă reușește cocoșul să-mi deslege și returile. Cam asta ar fi o chestie neobișnuită. Sau dacă doriți o alta, mergând anul acesta la Narcise, pe vârful Saca, era o dimineață cețoasă, ne-a traversat un ursuleț drumul la 10 metri prin fața noastră. Vă invit, dacă nu ați făcut-o până acum, să vizitați Muzeul Arta Lemnului și totodată expoziția de fotografie din Rodnie Rarău, care va mai fi până duminică 28 august. Vă mulțumesc! Sper că am zis bine. Nu mă pricep la chestia asta. Niciodată nu le-am avut cu vorbitul.